Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. În această perioadă ne pregătim pentru sezonul următor și ocupația noastră preferată este completarea stocurilor cu semințe. Ne place foarte mult să stăm în fața calculatoarelor, să admirăm fotografii frumoase cu diverse plante și să ne imaginăm cât de frumos ar arăta aceste plante la noi în grădină. Și, de asemenea, luna ianuarie este numită luna viselor, pentru că în această perioadă noi, grădinarii, visăm. Noi ne facem planuri și sperăm ca anul următor, adică sezonul următor, plantele noastre vor fi sănătoase, fără dăunători și recoltele noastre vor fi bogate. Toate bune și frumoase până în anumit moment, anume atunci când începem să alegem soiuri de tomate. Și aici mulți grădinari întâmpină o adevărată problemă. Problema este că există mii de soiuri de tomate de dimensiuni diferite, de culori diferite, iar și gusturile sunt diferite, iar spațiul nostru din grădină este limitat și atunci suntem nevoiți să alegem doar câteva soiuri, cât ne permite spațiul, și aceste soiuri trebuie să corespundă tuturor cerințelor pe care noi avem față de tomate. Așadar, astăzi vom vorbi despre acele criterii după care ar trebui să ne ghidăm atunci când alegem soiuri de tomate pentru grădina noastră și am să vă spun ce soiuri am ales eu pentru sezonul următor. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Așadar, cum alegem acele roșii care vor corespunde cerințelor noastre și vor avea randament maxim la noi în grădină? În primul rând, mergem după gusturile și preferințele noastre. Dacă ne plac roșii mari, cărnoase, zemoase, de culoare roșie, de culoare portocalie, cu dungi și așa mai departe, acest lucru este ușor. Acest lucru se vede din fotografii, dacă intrăm pe un site sau dacă mergem la magazin și ne uităm pe plicuri. Și de asemenea citim și descrierea soiului, dacă fructele sunt tari, dacă fructele sunt moi, zemoase și așa mai departe. Și aici, de asemenea, ne ghidăm și după cum le vom folosi. Dacă, de exemplu, facem mai mult suc de roșii, alegem roșii mari, zemoase și acestea vor fi perfecte pentru sucuri. Dacă facem, de exemplu, sosuri groase, atunci alegem roșii de tip prunișoară sau roșii alungite. Acestea sunt de regulă tari, au puțină zeamă, adică puțin suc și au mai multă pulpă și pulpa de regulă este mai tare. Și iată, aceste roșii sunt bune pentru sosuri și așa mai departe. De asemenea, din acest punct de vedere nu este greu deloc. Un alt punct destul de important, adică foarte important, este ce condiții avem noi în zona în care locuim. Pentru că sunt anumite zone în care vara este destul de rece. Și atunci avem foarte puțin timp la dispoziție ca să obținem recolte de roșii, ardei, vinete și așa mai departe. În cazul acesta, de asemenea, trebuie să știm acest lucru și în funcție de condiții alegem și soiuri. Și iată, de exemplu, dacă vorbim din punct de vedere al creșterii roșiilor, roșiile pot fi cu creștere super determinată, determinată și nedeterminată. Roșiile cu creștere super determinată sau roșii de ghiveci, cum li se mai spune, sunt acele roșii care de regulă sunt pitice, ajung la înălțime în jur de 30 de centimetri maxim, plus minus, depinde de soi. Fructele lor sunt mici, de regulă sunt foarte dulci și foarte gustoase. Și care este avantajul de a le cultiva? Dacă, de exemplu, avem grădini mici, putem să le cultivăm în ghivece. Dacă dorim să le cultivăm pe terasă, pe balcon dacă stăm la bloc, dacă avem copii mici și copiii deja vor și ei sunt curioși și vor și ei să grădinărească. Iată, aceste roșii sunt perfecte pentru așa ceva. Sau pur și simplu ne plac aceste roșii pentru că ele arată foarte bine din punct de vedere estetic. Roșiile cu creștere determinată, de regulă, sunt acele roșii care ajung la o înălțime de 1 metru, 1 metru și 20 în funcție de soi și la un moment dat, în vârful creșterii, vârful de creștere, apare o floare și roșie încetează din creștere, adică planta nu mai crește în înălțime. Și, de regulă, care este avantajul de a le cultiva? Aceste roșii, de regulă, se cultivă în câmp deschis,
Majoritatea acestor soiuri sunt timpurii, dar sunt și soiuri târzii și aici trebuie să fim atenți, să citim cu atenție toată descrierea aceasta pe care o găsim pe plic sau pe site-ul producătorului sau distribuitorului și de regulă aceste roșii se coc cam toate odată. Adică, mai ales în ziua de azi, aceste soiuri sunt foarte productive și putem culege recolte destul de mari și de pe astfel de roșii. Roșiile cu creștere nedeterminată sunt acele roșii care nu se opresc din creștere și ele se opresc din creștere doar atunci când vine frigul și nu mai sunt acele condiții care sunt potrivite pentru creșterea roșiilor. Aceste roșii se pot cultiva atât în spații închise, adică în sere și solare, cât și în câmp deschis. Ele de regulă se palisează pentru că este obligatoriu să le legăm, ca ceva să le susțină, pentru că ele cresc foarte înalte, ajung într-un singur sezon, pot ajunge și până la 3 metri înălțime și atunci ele cresc și fructifică până în toamnă târziu, atunci când vine frigul. Și iată că dacă, de exemplu, dacă aveți grădini mici sau doriți să cultivați roșii pe terasă sau pe balcon, alegeți roșii cu creștere super determinată și roșii cu creștere determinată. Aceste roșii se pot cultiva și în găleți. De exemplu, aceste roșii cu creștere determinată, alegem găleți de 10 litri sau saci sau ce aveți dumneavoastră și le puteți cultiva în astfel de condiții. Iar dacă nu aveți probleme cu spațiu, puteți cultiva roșii de orice soi, atunci cultivați roșii cu creștere nedeterminată, mai ales dacă aveți sere și solari. Din punct de vedere al coacerii fructelor, roșiile pot fi extratimpurii, timpurii, semitârzii și târzii. Roșiile extratimpurii sunt acele roșii fructele cărora se coc după 80-90 de zile de la răsărire. Soiurile timpurii sunt acele soiuri, fructele cărora se coc după 100 de zile de la răsărire. Soiurile semitârzii sunt acele soiuri, fructele cărora se coc după 110-120 de zile și soiurile târzii sunt acele soiuri, fructele cărora se coc după 125-140 de zile. De ce este important să știm acest lucru? Pentru că dacă, de exemplu, dumneavoastră locuiți într-o zonă rece și clima vă permite să plantați roșiile abia în luna iunie. Există astfel de zone unde în luna mai este destul de rece și atunci abia în luna iunie putem planta roșiile. Iar în luna august temperaturile sunt deja destul de scăzute și atunci riscăm să nu obținem recoltă mult visată. În cazul acesta alegem soiuri timpurii, ceea ce ne va ajuta să obținem recolte cât mai bogate și să ne bucurăm cât mai mult de roșiile noastre. Iar dacă locuiți într-o zonă în care nu există problemă cu temperatură, adică vara este destul de cald, roșiile se pot planta în luna mai și toamna este lungă, atunci putem planta orice soi dorim. Însă, dacă vom planta câteva soiuri de roșii timpurii, câteva soiuri de roșii semitârzii și câteva soiuri de roșii târzii, atunci ne vom asigura recoltă continuă pe parcursul întregului sezon, de exemplu din luna iunie până la sfârșitul lunii octombrie. Și în cazul acesta ne vom bucura de roșii o vară întreagă. Acesta este doar un mic sfat. Dumneavoastră, dacă preferați anumite soiuri, de exemplu vă plac numai soiurile târzii sau numai soiurile timpurii, atunci puteți alege astfel de soiuri. Și iată câteva sfaturi din partea mea. În fiecare an puteți încerca câteva soiuri noi și apoi din acele soiuri noi pe care le-ați încercat, alegeți iarăși acele soiuri care vor rămâne și pentru anii următori și colectați semințele acestora. Pentru că se întâmplă ca un anumit soi să aibă un randament maxim la cineva, iar la dumneavoastră soiul respectiv nu se simte bine și atunci nu sunteți mulțumiți de recoltele acestui soi. Și atunci în fiecare an putem testa câteva soiuri noi și atunci ne completăm lista cu soiurile pe care le vom planta în următoarele sezoane. Așa procedez și eu, în fiecare an testez câteva soiuri noi și apoi hotărăsc dacă aceste soiuri sau care dintre aceste soiuri merită să rămână pe lista mea de tomate pe care le voi cultiva și în sezoanele următoare. Așadar, am să vă spun
care este scurtă listă pe care am făcut-o eu pentru sezonul următor și cu siguranță la această listă de asemenea voi adăuga câteva soiuri noi și vara, când deja roșiile mele vor fi plantate și vor fi cu fructe, am să vă mai fac un video în care am să vă arăt cum se comportă fiecare soi, cum arată și cum am mai făcut și anii trecuți, ce gust au și așa mai departe. Așadar, primul soi pe care îl voi cultiva anul acesta este Orange Russian. Aceste roșii sunt de tip inimă cu creștere nedeterminată, culoarea fructelor este portocaliu cu roz, gustul este dulce și foarte aromat, coaja este subțire, soiul este extrem de productiv, leagă fără probleme, fructele sunt mari, ajung până la 700-900 de grame și acest soi fructifică până în toamnă târziu. Al doilea soi este Texas Star. Acest soi este de asemenea cu creștere nedeterminată, soiul este foarte productiv, fructele sunt mari, rotunde, puțin aplatizate, culoarea de asemenea este un galben portocaliu cu roz aprins, tulpina este groasă, frunzele sunt clasice și gustul fructelor este foarte dulce, fructat. Al treilea soi este minunea pământului portocaliu sau Earth Wonder Orange. Aceste roșii de asemenea sunt foarte productive. Eu aș spune că acest soi a ocupat locul întâi după productivitate, creștere nedeterminată, frunzele sunt clasice, leagă fără probleme și pe un singur etaj putem obține până la 6-7 roșii. Această roșie a fost una deosebită și fructele au ajuns până la 1 kg și 200 de grame. Următorul soi este Farina Gigante. Acest soi de roșii este cu creștere nedeterminată, soiul este târziu, fructele încep să se coacă spre 10-15 august, cel puțin la noi în zonă așa s-a întâmplat. Fructele sunt uriașe, fiecare fruct ajunge până la 1 kg, 1 kg 100, 1 kg 200 bucata. Fructele sunt crețe, de culoare roșie, au un gust clasic de roșii, adică dulce acrișor. Fructele sunt foarte cărnoase, puțin zemoase și cu goluri pe interior. Următorul soi este Nana Rouge. Acest soi este de asemenea cu creștere nedeterminată, fructele sunt de mărime medie, culoarea este roz cu mov, cu umeri mov închis, fructele sunt foarte dulci și soiul este foarte productiv. Următorul soi este Tatiana's Heart. Aceste roșii sunt de tip inimă, așa cum spune și denumirea soiului, cu creștere nedeterminată, culoarea fructelor este galben portocaliu, fructele sunt mari, ajung până la 1 kg, 1 kg 200 bucata, fructele sunt foarte dulci și cu coajă subțire. Următorul soi este Aurora de Arad. Acest soi este tardiv, fructele încep să se coacă abia în luna august, creștere nedeterminată, tulpina este foarte groasă, frunzele sunt foarte mari, fructele de asemenea sunt mari, ajung până la 1 kg și jumătate bucată, roșiile au gust clasic, adică sunt dulci acrișoare și foarte zemoase. Aceste roșii sunt perfecte pentru sucuri. Următorul soi este Medelina. Acest soi, după părerea mea, este soiul numărul 1 după rezistența la boli. Am cultivat acest soi timp de 4 ani și în niciun an aceste roșii nu s-au îmbolnăvit deloc și chiar și toamnă târziu frunzele au fost verzi și sănătoase. Creșterea este nedeterminată, frunzele sunt foarte mari, tulpina este groasă, soiul este extrem de productiv, fructele sunt mari de culoare roșie, sunt cărnoase, cu goluri pe interior. Și ultimul soi pe care îl voi planta cu siguranță anul acesta este Blue Bosque Bumblebee. Aceste roșii sunt de tip sherry, cu creștere nedeterminată, soiul este extrem de productiv, fructele sunt dulci, de culoare portocaliu murdar, cu umeri negri. Interiorul fructelor este roșu și dacă sunt copilite, dacă roșiile sunt copilite, atunci fructele sunt de mărime medie, adică de tip cocktail. Așadar, dragi prieteni, ați văzut după ce criterii trebuie să ne ghidăm atunci când alegem soiuri de roșii potrivite pentru gusturile noastre și pentru condițiile pe care avem noi în grădină.
Și dacă v-ați întrebat ce sunt roșiile acestea la mine pe masă, sunt roșii pe care le-am scos din congelator. Aceste roșii au fost culese anul trecut, vara trecută trebuia să plecăm urgent în concediu și nu am avut timp să fac nimic cu ele. Le-am ținut într-o pungă și iată că acum le-am scos din congelator și uitați-vă cât de bine arată. Această roșie este Earth Wonder, adică minunea pământului portocaliu. Aceasta este Tatiana's Heart. Aici mai am Blue Bosque Bumblebee. Iată, aceste roșii sunt Blue Bosque Bumblebee, despre care de asemenea v-am vorbit mai devreme. Și iată, mai am o roșie de Texas Star. Iată, să vedem dacă o pot scoate. Da, iată, ea nu prea se vede, că are mai multă gheață pe ea. Este Texas Star, aici este roz și aici este un galben portocaliu. Iată, aceste roșii îmi sunt foarte dragi pentru că acum la noi ninge și la mine pe masă este o farfurie plină cu roșii frumoase. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Vă aștept ca de obicei în comentarii cu întrebări și sugestii. Dacă acest video v-a plăcut, lăsați un like și dacă nu v-ați abonat până acum la canalul meu, puteți să o faceți. Apăsați pe clopoțel, alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Iar eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!